Domnilor, facem provocarea scoțișoarei. Scorțișoară, corțișoară de aia care folosim la micinici, la două lingurițe. Bun, hai, bun. Trebuie apă să nu mori. Bun. Să vedem acum la ce se iasă. Două lingurițe. Băi, mici de bine. Băi, facem provocarea la scorțișoară. Nu multă? Așa? Să-i prea mult, să știi. Că mă, bă, mi-e prea mult, ești nebun. Stai să-ți mai uităm de la mine. Aia să știu. Avem, bă, scorțișoară. Și acum să facem așa. Doamne, ajută să nu murim. Mor. Hai, urci. Nu știu viața asta acasă. Nu, așa ceva, nu. Mor. Mamă, i-a rămas pe gât să mă apură. Mor, să mor. M-am pupat. Pupă-i mașină. M-a pupat să faceți asta. Te demenți. I-a rămas pe gât să mă Pa! Nu să te-ai gură cu râsul tău.